Doamne ajută, zi bună tuturor, sănătate și mai bine vă urez. La revedere, să-i bună. Să rămână cu ziua, adevărat aliat. Foarte frumos. Doamne ajută. Bravo. Mulțumim frumos să rămână o ziua. Adevărat aliat. Ziua. Sunt aici să trăiești în dumneavoastră. Să rămână bună, rămână. Să vă urez o zi bună. Mulțumim frumos, bună, ziua. O zi frumoasă cu sport. La revedere, sănătate. Cu ce gânduri ați votat astăzi? Bune. Numai cu gânduri bune votez la vârsta de 18 ani, n-am lipsit niciodată și cât voi avea putere, nu voi lipsi niciodată. E și o îndatorire, e și un drept și trebuie exercitat. Pentru că e ușor pe urmă, după ce nu ai participat la un vot, să te plângi că n-a fost bine. Așa, s-ar putea rezultatul să fie în concordanță cu ceea ce ai votat sau nu. Dar măcar ți-ai exercitat dreptul de vot. Am votat cu gândul spre o Românie care să meargă înainte, o Românie care să-și păstreze drumul pro-occidental, pentru dezvoltare, pentru stabilitate. Suntem într-o situație destul de dificilă din punct de vedere geostrategic, cu război la graniță, cu o criză globală care ne bate în ușă din ce în ce mai tare și sigur în aceste momente România nu are nevoie de niciun fel de experiențe, niciun fel de turbulențe, ci de o zonă de stabilitate în care să poată să se dezvolte, să se modernizeze și să meargă pe un drum pe care l-a început mai de mult. Povestea e următoarea. Poate nu s-a făcut întotdeauna cât a trebuit. Poate nu s-a făcut întotdeauna exact ceea ce a trebuit, dar România a mers mai departe. Dacă ne uităm, chiar și în zona noastră a Moldovei se construiesc autostrăzi, se construiește spitalul regional de la Iași, a început să se redeseneze pe harta Moldovei canalul Siret-Bărăgan, despre care vă vorbeam atunci când am mers în Parlament, de cele 3 mari opțiuni ale mele, autostrăzile, spitalul regional și canalul Siret-Bărăgan. Iată, unele sunt spre final, altele sunt în mijlocul evoluției, altele sunt la început, cum e canalul Siret-Bărăgan. Lucrurile se întâmplă. Poate nu atât de repede cât ne-am fi dorit. Și eu mi-aș fi dorit unele lucruri să se întâmple mai repede. Dar România nu e nici Germania, nu e nici Franța, nu e nici Anglia. Are puterea economică pe care o poate pune în valoare și astfel de lucruri se întâmplă. Îmi doresc să putem atrage fonduri europene în continuare, îmi doresc să putem dezvolta rețeaua de drumuri și de autostrăzi prin PNRR. Deci avem nevoie de Europa, avem nevoie de parteneriatul strategic, avem nevoie de stabilitate, avem nevoie de securitate, avem nevoie de dezvoltare. De aceea am zis cu România înainte.